Salut, eu sunt Reteanu Petruț și astăzi vom filma Dramnic. Am mai filmat Dramnic, nu știu la al câtelea episod sunt. Deci, hai să începem. Și nu uitați să apăsați butonul de like pentru a continua seria. Și pentru a face filmulețe și cu alte jocuri. Deocamdată suntem în cupă cu Excelsior, n-am putut să salvăm pentru că nu ne-a mers. A terminat prima repriză cu gol marcat de Balotelli. Să facem schimbări. Schimbăm pe Kent cu Bruel. Pe Joanma cu Kai. Și ei ne l-a accidentat pe atacantul nostru Cora. L-am schimbat în minutul 24 cu Icardi. L-am schimbat cu Icardi pentru că n-am avut altă posibilitate. Pentru că Icardi era obosit, de aceea l-am băgat pe el, fiindcă și-a mai revenit. După cum s-a văzut. Și a fost offside. Nu știu de ce a mai dat și șut. Eu mă gândeam că nu o să-l dea când am șutat. Icardi now. Balotelli fires one in, and that's off target. Dacă era pe forță, ori o prindea portarul, ori era gol. Nu se știe. Icardi now. This is Balotelli. It's with the striker. And he's back in possession. Și a făcut o preluare mai lungă, a dat pasă pentru Balotelli și când colo noi n-am putut ca să dăm gol. Mă enervează foarte mult Excelsior, sau mai bine zis cele de divizia a treia. Din divizia a treia faultează mult. Oh, can't believe he shot from there. What a waste. He should have done better from there, really. Din cauza asta, eu n-am trecut încă în divizia a treia. O să-mi fac echipă mai bună. Și poate chiar atunci o să fac rost de bani să trec și din divizia a treia în divizia a patra. În a doua, pardon. Eu sunt în a patra. He showed a bit too much to the opposition there. And he's back in possession. Icardi now. And he's back in possession. Oh, that was a real chance. Offering Cruz control now. Și avem un minut de prelungire. And we're entering stoppage time now. Și s-a terminat și acel minut. O să mai jucăm. Am primit 50 de bănuți. Nu o să vrem. Așa ne apare mereu când luăm 50 de bănuți în plus. Să schimbăm. Nu o să-i putem să-i dăm play. Am schimbat cu Icardi, dar am zis să-l punem ca fundaș. Hai să-l punem pe Neymba. Schimbăm cu Puyo. Am dat heal Puyo, îl băgăm pe partea cealaltă. Pe Kent îl lăsăm acolo, îl schimbăm pe acesta cu Bruel. Și haideți să jucăm online. Jucăm
jucăm cu Ispivici. So, the referee gets this match underway. Both teams more than capable of winning it. Which way is it going to go? Lucas in possession. This is Balotelli. Oh, this could be costly. That's a dangerous area to lose the ball. Good catch by the goalkeeper. Dacă nu o prindea, puteam noi să dăm gol. Și dacă o prindeam eu, îi umileam. Oh, and dispossessed there. This is Balotelli. Am zis că nu o Tackled to the prindem goalkeeper's ball then. și din cauza asta am dat pe B. Thrown out by the keeper. And he's won it back for his team. Le-am dat mingea, fiindcă știu că dacă mă duc înspre ei, The se defender could be sperie in și o dă trouble here. într-altă parte. Uitați, m-a făcut adineauri. Oh, good catch by the keeper. Balotelli a cam întârziat cu foarfeca, dar și așa tot nu o Wants to throw nimerea, this one out. dacă era. Oh, determined challenge there. Dangerous tackle there. Și este fault. Let's see that one again. Lucas preparing to take the free kick. The cross comes in. Now Icardi. Oh, that one Icardi was a dă great gol volley. din foarfecă. Și uitați reluarea cu... O să vă dau cu încetinitorul să vedeți cum a dat. Uitați, s-au jucat pase. Hai să o salvăm. Am salvat-o, nu ne-a mers. Și am dat gol din foarfecă. Nu mi-a plăcut fiindcă ne-a apărut And we're back underway acea here. chestie pe ecran. Striker's ball. Dar You read that one absolutely nu știu dacă o să ne apară și la filmare Icardi now. grei. Smith. Nice work there. Not a good challenge. Dacă o lăsa, What's the referee puteam să mai gonna dăm do un here? gol. Oh, he's Dar got off n-a lightly, vrut in să o my lase opinion. It's ca să nu-i just a umile. warning. Well intercepted. Volley goalwards. Ooh, not the best effort there. Let's see that one Dacă again. mai dădeam un gol cu Icardi din foarfecă, cred că nu-l mai salvam. This is Dar Balotelli. îl upgradam numai pe el, până când îl făceam până la 100. Fiindcă niciodată în Dream League n-am dat de 2 ori cu același jucător gol din foarfecă. Oh, well Pentru că taken până by acum the nu mi s-a goalkeeper. întâmplat. Și nu m-am prea He jucat și din chooses cauza to throw asta. this one out. Oh, determined challenge there. Well cut out. Half time then, will we get as much action Și in the second? am zis mai bine să jucăm în centru, dar n-am avut timp. Let's see what the next S-a dus 45 minute. minutes brings. Nice work there. Și după cum vedeți, a doua repriză joacă mai în forță decât prima. Not going easy on the opposition today. They're hungry for more. Lovely passing here. Well cut out. O să poată să treacă că l-avem pe Rossi, Dar dar nu Rossi, vedeta, un jucător care se numește Rossi, nu cea mai mare vedetă dintre cei cu numele de Rossi. Și Icardi are mingea, bară și el stă să se vaite ca da bară. Gets the shot in. Balotelli fires one in. Oh, he did really well there. Now, Acolo can they trebuia make să fie something faul of ca this? intră la înlecare. The cross comes in.
S-ar putea ca acest jucător să dea mingea tare. Nu o dă. Să intrăm cu Icardi. Well cut out. And that'll take the pressure off. And it's with the captain. Smith. Daniel Balotelli. And he's won it back for his team. Nu să dau fiindcă e în offside. Oh, determined Și challenge there. iar a fost fault. Dar arbitru lăsa să Well cut out. continue jocul. Good catch by the goalkeeper. Am vrut să o scot, să le dau mingea, dar cred că mai bine o scoteam în out. Blows his whistle and it's full time. He's led by example today, and that's why he's Cam the team's văzut captain. And today's că era jucătorul nostru joios, de cauza aceasta am spus. Și cam atât cu acest video. Eu am fost Eternul Petruț. Ne vedem data viitoare. Pa, pa!